ce face. Mâncăm aici? Haideți, jucătorul, hai. Du-te să dai. Poftim, dați. Fii așa cu o față. Ai prins-o. Acum înfruntă-te odată. Și celălalt, se schimbă jucătorul acum? Deci, Stai un pic. Stai un pic. Stai un pic. diferiți? Hai. Și primul jucător a ratat. Și acum a doua minge. Oh! Facebook.